Bun venit pe Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Etalarea este pentru ascendent, lună, soare în balanță. La sfârșit aveți un bonus. Sper să urmăriți până la sfârșit. S-au deschis cărțile și avem roata. Ia uitați ce frumoasă este această roată. Plină de culori, artistică, aș spune. Deci, posibil pentru unii dintre voi să fie un mare noroc. Unii pot câștiga la bursieră, alții câștigă în afaceri, alții câștigă în jobul pe care îl au sau poate câștigă ceva mai mult și nu s-au așteptat. E un câștig. Cu siguranță e un câștig. Aici avem carul. Îi pune un pic să se vadă cărțile mai bine. Aici avem carul, călătorii. Să vedem despre ce este vorba. Sunt niște călătorii emoționale, pajul de spade, hierofantul. Aș spune că în momentul în care sunteți într-o poziție de conducere, să știți că veți avea foarte, foarte mult de lucru, iar carul și pajul de spade v-ar sfătui să nu călătoriți prea mult în perioada asta. Fie o săptămână și jumătate, încercați să nu călătoriți, pentru că fie rămâneți cu cauciuc desumflat, fie se întâmplă ceva aici cu pajul acesta de spade. Și hierofantul poate fi cineva din colegii tăi care trebuie să respecti niște principii, dar în același timp cred că ai da o metodă de lucru foarte bună. Exact aceasta este cartea ta, dirigezi. Aici avem 3 de monede. Puneți în plan ceva. Sau, poate unii dintre voi, cu roata, câștigați bani din proprietăți. Poate vă ocupați prin a vinde, sunteți un agent de vânzări de imobiliare sau pur și simplu vindeți o proprietate. 4 de cupe, sunteți nemulțumiți, vedeți carul, luna și aveți și 4 de cupe, emoțiile. Parcă zici că există o încordare, ai așa un fel de o situație la care nu prea știi să o descrii. Și regina de săbii, dar revii imediat la energia ta pentru că ești regina de săbii. Soarele e perfect. Un nou început, asul de bâte și 3 de săbii. Ce ar trebui să compromiți? Eu aș spune să nu-ți compromiți originalitatea ta sub influența altora. Îți dărâmi strălucirea. Iar dacă eventual ai o meserie de actor, ceva la care te pasionează, nu te raporta la ceilalți și nu face acel ceva care îți înjosește de fapt imaginea. Cu alte cuvinte, ți-aș spune să nu te compromiți.
Pentru că moralul tău va fi afectat și imaginea ta în exterior va fi afectată. Iar aici avem Marea Preoteasă. Fiți înțelepți, știți care este secretul? Puteți să reîmprospătați orice din relațiile voastre, din ceea ce faceți, multă creativitate și ar fi păcat să aveți această imagine aici. Iar aici norocul vă surâde și este de partea voastră și soarele și 3 de monede. Haideți să vedem ce este cu acest 3 de spade. Un nou început. Te-ai gândit la ceva la care vrei să faci, dar nu ți-ai făcut un plan. Și dacă eventual te avânți pur și simplu, să știi că nu va merge. Ce ar trebui să știi pentru acest nou început? Pentru că se repetă asul acesta. Cartea Vărsătorului. Există o altă oportunitate. Nu reușești acel lucru pentru că există cu totul altceva pentru tine. Ce ar fi? Pajul de spade. Comunicați foarte mult, auziți foarte mult, multă informație, sau mai bine zis, dați informație. Eu aș spune că veți câștiga chiar și internațional în momentul în care voi comunicați foarte mult pe toate, aș spune, pe toate rețelele de socializare. E ceva extraordinar cu acest paj de spade. Aici nu este numai rolul spionului, este ceva la care logic îți dai seama că se întâmplă ceva și pur și simplu folosești acea informație și o dai mai departe, dar este un adevăr. Aveți regina de spade, deci este un adevăr, Hierofantul, încercați amabil și diplomat să le spuneți, dar este cu totul altceva. Deci dacă ar fi pentru cineva care își caută un loc de muncă, să zicem, la radio sau la televiziune sau, aș spune, la un call center, telefonie, este cel mai bun și cu soarele, posibil chiar să se ivească ceva pe neașteptate, cu noroc și chiar dintr-o companie renumită. 9 de monede. Asta înseamnă un salariu extraordinar de bun. 5 de cupe. O perioadă în care parcă nu poți să-ți reții sentimentele, emoțiile. Regina de cupe. Aveți foarte multă creativitate și aici este iarăși. Deci de 2 ori, deci se repetă cărțile. Tu ești cel care îți făurești destinul. Iar aici îmi spune foarte simplu, într-o oarecare măsură, vă făuriți destinul mai ales prin vorbele voastre, prin informația pe care o dați. Sunteți voi cei care clădiți, de fapt, destinul vostru. Deci, atenție la cuvinte, pentru că aici poate fi și autosabotare cu 3 de spade. Dacă aveți niște planuri, nu le spuneți altora, dar nici vouă în gând că nu aveți încredere că nu veți reuși, ci pur și simplu trebuie să vă imaginați că sunteți primii. Vedeți cât de frumos este soarele ăsta? E o frumusețe. Deci se poate. Dar îți spune să-ți pui energia. Și cu siguranță va fi un nou ciclu de viață. Haideți să vedem roata și soarele. Câștig, succes. Deci
Un autoșantaj este mult mai ușor de făcut decât această energie. Deci gândiți-vă foarte bine. Haideți să vedem ce avem în dragoste. Pentru cei care doresc și dacă nu vă doriți pentru o relație de dragoste, atunci poate fi de fapt un parteneriat. Și ce este, bineînțeles, favorabil pentru tine? O codependență. Atunci când aveți ceva care pur și simplu nu puteți să dați la o parte și efectiv cu acel tipar mergeți înainte, fie vă faceți o relație sau o asociere, tiparul acela cred că trebuie schimbat. Aici este și încăpățânarea Hierofantului. Meritați iubire pentru că voi iubiți pe toată lumea și posibil să fie cineva în viața voastră care este unic în viața voastră. Și posibil pentru unii dintre voi chiar să vă încununați sentimentele și poate că într-adevăr vă căsătoriți unii dintre voi. Sau poate vă mutați unul la celălalt. Haideți să vedem bonusul. Să vedem ce avem la bonus. Bonus. Ce ar trebui să știți în momentul acesta? Regele de bâte. Carul. Wow! Judecata, chiar mă gândeam la judecată. De ce? Pentru că carul acesta mi-aduce o relație din trecut, fie este o altă viață, fie este cineva la care ați ținut foarte mult și reapare în viața voastră. 4 de spade și vă spune să stați cu minți ca să nu distrugeți o altă relație. 3 de cupe și voi petreceți. Iar aici 8 de bâte. Posibil să mergeți la o petrecere, la o nuntă, sau posibil chiar să scoateți bani din petreceri. Poate sunteți organizator de nunți, orice, pentru că aici mi-arată și munca voastră optul acesta de bâte. Pentru unii dintre voi poate fi chiar o călătorie la o petrecere. Dar mare atenție, deci posibil aici să fie o reuniune, fie cu vechii prieteni, cu familia sau chiar cu cineva special din viața voastră care a fost special în viața voastră. A fost o pasiune foarte puternică aici. Numai bine, la revedere! Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Mulțumesc!